Eu plâng pe străzi pustii, pierdute sub soare. Tu plângi pe poteci, ascunse seci și fără culoare. Eu las gândurile să ajungă din nou la tine, dar inima ta astăzi altcuva îi aparține. Cuie să mai dăruiești săruturi dulci amărui, cândva spuneai privindu-mă în ochi când nimănui. Cui să-i dăruiești toată dragostea mea ce te-a acoperit? Cine o să-ți mai arate calea când te-am rătăcit? Pentru cine o să plângi de azi înainte mereu? Cine îți va scrie poezii în locul meu? De ce nu mi-ai spus de la început că așa va fi? Aș fi îngropat totul sau poate azi nu te-aș mai iubi. Cine va fi steaua numită luceafărul nopții? Cui vei mai distruge rostul din drumul sorții? Care demon te va putea stăpâni și dor mai mult? Pe cine voi mai îngropa în cimitirul sfânt trecut? Pentru cine o să deschizi inima secătură? Pe cine vei numi ca patimă iubită? Cui o să-i dai? De ce n-ai